Stai așa, adică alerg stânga-dreapta 2 ceasuri pe zi în fiecare zi și ceea ce primesc de la tine sunt băgări de vină? Nu-mi place. Stai un pic, că de fapt acum realizez că eu pot să decid, gândirea asta rațională nouă, pot să decid că nu mai joc. Eu tot timpul am considerat că părintele trebuie adus în proiectul sportiv. Trebuie adus în proiect. Antrenorul care spune părintelui să nu se mai bage, poate să înlocuiască cu, hai să spun, la ce să te bagi. De mici vin poate cu plăcerea la antrenament, dar dacă noi nu păstrăm acea flacără și tot timpul încercăm să îi transformăm în niște unelte pentru noi ca și club, să aibă rezultate, părinții la fel și ei îl transformă în niște unelte, dispare acea flacără. Ai un sportiv care are calități și are minusuri. Pe ce pui accentul? Și majoritatea zic pe minusuri. Ok, bine, în regulă. Probabil că Usain Bolt, când a mers la început la atletism, antrenorul a văzut foarte clar, ăsta are viteză, nu are rezistență. Cum ar fi fost să pun accentul pe rezistență? Ar mai fi ajuns un sprinter? Da. Din punctul meu de vedere ca antrenor, performanță pentru mine și pentru club este să văd un copil că joacă un meci și într-o competiție și reușește să-și stăpânească emoțiile, reușește să iasă de pe teren cu zâmbetul pe buze, chiar dacă n-a câștigat. Îndrăzniți să visați și începeți astăzi să vă comportați conform acelui obiectiv. Dacă vrei să fii un campion, începe să te comporți ca un campion, să mănânci ca un campion, să dormi ca un campion. Iar când ești la antrenament, astăzi la antrenament, antrenează-te cu focusul și implicarea acelui campion care vrei să devii. Un sportiv, când are susținerea necondiționată și e liber să joace liber cu curaj, atunci înflorește. Dacă e supus sub presiunii condiționate de rezultat, se încordează. Are frici. Când îi dai spațiu, susținere, atunci, de-abia atunci joacă cu adevărat. Salut! Bine ați venit la un nou episod din seria Main Ingredient. Main Ingredient este un proiect realizat de Mindset Match în colaborare cu Mind Architect. Astăzi nu vorbim doar despre tenis, vorbim despre cum se construiește un sportiv din interior și cu ajutorul mediului din jurul lui. Sunt aici cu oamenii alături de care construiesc Mindset Match. Lucian Nicolescu, metodolog Mindset Match și preparator fizic, Radu Barbu, antrenor de tenis și fondator Young Tennis Development. Vrem să vă arătăm cum gândim, cum lucrăm și ce vrem să schimbăm. Acest episod este pus în mișcare de Crivit, brandul Lidl de echipamente și îmbrăcăminte sport. Radu, Luci, bine ați venit la Main Ingredient. Lucian, ce înseamnă un metodolog? Metodolog sportiv, practic, este specialistul care se ocupă cu studiul și aplicarea mijloacelor și metodelor de pregătire sportivă. Adică este cel care cunoaște felurile în care se poate face pregătirea sportivă. Iar ca metodă de lucru, practic un metodolog sportiv se uită în trecut ca să prezică viitorul. Adică studiază în ultimii 50 de ani în lume ce fel de metode s-au aplicat și ce rezultate s-au obținut ca să poată să aleagă cea potrivită pentru tine. Și dacă dăm etichetele astea la o parte, metodolog și preparator sportiv, antrenor de tenis, care este relația voastră cu copiii? Radu? Dacă stau să mă gândesc, cumva de-a lungul timpului de când antrenez până în prezent, s-a schimbat puțin relația și cum am început să gândesc rolul meu de antrenor. Și cumva acum rolul meu sunt un educator. La începutul carierei de antrenor căutam
multe rezultatele. Nu eram atât de concentrat pe a-l educa pe sportiv, căutam foarte mult rezultatele. Acum simt și simt că sunt mai mult un educator decât un antrenor efectiv de tenis. Și Luci, cine ești tu în relația cu sportivii tăi? Dacă ar fi să folosesc un cuvânt, aș zice îndrumător. Practic, și dacă vrei să o legăm de metodologul sportiv, un arhitect al performanței. Eu sunt doar cel care oferă un cadru și o direcție în care sportivul, executantul, poate să se dezvolte pentru a-și atinge obiectivele și mai ales să se dezvolte corespunzător. Ce vă place vouă cel mai mult în activitatea voastră? Și ce vă place cel mai mult în proiectul Mindset Match? Îmi place foarte mult că am șansa de a crea. Am decis să fac mai mult decât a antrena un copil, așa am început, a antrena un copil, să creez un club de tenis și asta pentru că îmi place să creez. Și asta îmi place și la proiectul MSM, pentru că avem șansa să creăm și de acolo putem să mergem oriunde. Luci, ce-ți place cel mai mult din activitatea ta? Ceea ce mi-a plăcut dintotdeauna, de mic copil, nu a fost sportul în sine, ci corpul uman, cum funcționează el și cum putem noi, cu metode, să-l îmbunătățim. Practic asta a fost dintotdeauna pasiunea mea. Iar în proiectul Mindset Match, ceea ce îmi place cel mai mult este că, în sfârșit, o echipă completă, cu toți specialiștii, putem să le oferim tinerilor pregătire sportivă integrală, cea care de cele mai multe ori lipsește. Adică un loc unde toate componentele pregătirii sportive sunt abordate. Și într-un astfel de proiect pentru voi, ce înseamnă practic activitatea? Ce urmăriți prima dată la un sportiv când îl vedeți? Partea tehnică, partea tactică, partea mentală? Din punctul meu de vedere, pot spune că depinde de sportiv. Adică la noi, la club, vin copii de 6 ani până la, nu știu, cel mai mare, 18 ani. Și atunci abordarea este puțin diferită în funcție de vârstă. Dar dacă stau să mă gândesc, clar este să aflăm, și eu întotdeauna întreb pe părinți sau pe sportivi, dacă sunt maturi suficient, care este obiectivul, de ce au venit acolo. De ce au venit la noi în club, ce vor să obțină de la noi și clar asta înseamnă că e mindset-ul. Ei știu exact de ce au venit, care este obiectivul, chiar dacă este doar o joacă, chiar dacă este performanță, e important să știm obiectivul. Da, dau dreptate, tot începe cu un obiectiv, practic, una dintre cele mai solide metode de a construi un proiect sportiv este să începi de la sfârșit spre început, să știi exact unde vrei să ajungi, ca și atunci când plănuiești o excursie, stabilești unde vrei să ajungi și apoi cum te duci încolo. Ce privesc întâi, de-a lungul timpului s-a schimbat. Dacă cu mai mulți ani în urmă plecam de la calități, acum cel mai mult contează chestiunile legate de atitudine, chestiuni legate de personalitate. Obiectivul este într-adevăr și prima întrebare pe care o pun eu, obiectiv și termen. Iar ulterior, pe parcurs ce cunosc sportivul, mă interesează trăsături ale lui, cum ar fi determinarea, antrenabilitatea, capacitatea de adaptare, comunicarea. Astea 4 cred că sunt cele mai importante în prezent pentru mine. Pentru că celelalte capacități și abilități, ele se construiesc, dar să avem cu cine, să avem un sportiv care își dorește, nu doar la nivel afirmativ, ci prin atitudinea lui zilnică și implicarea lui ne arată cât de mult își dorește să-și atingă obiectivul. Să ai cu cine. Care sunt obiectivele pe care le auziți cel mai des de la sportivii voștri? Înțeleg, Luci, că tu lucrezi cu din mai multe sporturi, da. Dar dacă vrei să mă rezum la cei din tenis, majoritatea obiectivelor sunt legate de un clasament înalt,
ori de câștigarea anumitor competiții, cum ar fi Grand Slam-urile. Astea sunt toate și îmi place să îi ascult, să-i întreb de ce, să aflu și motivul, nu? Că de la motiv vine motivație. Și apoi să construim în timpul antrenamentelor și în afara antrenamentelor atitudinea necesară ca să devină ceea ce și-au propus. La tine, Radu? Da, tot aceleași răspunsuri îi primești și eu, indiferent de vârstă. Vin spre noi cu ideea de a face performanță. Și petrecem ceva timp să le explicăm că performanța nu poți să o faci la 6 ani sau la 10 ani. Drumul este spre performanță, dar nu obiectivul. La 10 ani să ai un clasament foarte bun sau nu știu ce rezultate. Și eu cred că aici este cumva cheia, să putem să îi facem pe părinți să înțeleagă că de fapt este un proces. Ok, obiectivul este să ajungi la performanță, dar sunt foarte mulți factori care influențează această performanță pe parcursul carierei lor și cred că aici aducem cel mai mult timp să ne facem înțeleși. Da, mulți factori de influență și etape, că părinții trebuie să înțeleagă efectiv care sunt factorii de influență a performanței, că nu e strict tenisistic la un tenismen, ci factorii ăștia externi din afara terenului, eu cred că contează uneori poate mai mult decât antrenamentul în sine, dar și etapizarea asta, să înțeleagă părintele care sunt fazele pregătirii pe termen mai lung, nu? Și probabil că atunci... să le înțeleagă, să aibă răbdare, să avem aceleași obiective, să urmărim aceleași lucruri, că am avut cazuri când am fost de acord cu anumite obiective și apoi pe parcurs s-au schimbat puțin, pentru că cadrul în care acești copii trăiesc și se dezvoltă se vorbește peste tot de clasament, se vorbește peste tot de câți bani se cheltuiesc pentru tenis, cât de scump e sportul ăsta și cumva atenția părinților fuge de la, să zic așa, ce ne-am propus, obiectivul. Da. Și tot timpul trebuie readuși și sta de vorbă cu ei, trebuie să ne centrăm pe ce avem noi de făcut, să ne cunoaștem foarte bine copilul și eu ca antrenor să cunosc foarte bine copilul, să pot să îl fac pe el să se cunoască foarte bine. Este foarte important, pentru că atunci când el se cunoaște foarte bine, putem să comunicăm mai bine, putem să avem aceleași obiective și el înțelege mult mai bine și conștientizează mult mai bine când se cunoaște. Dar ce părere, nu crezi că dorința asta arzătoare a părinților de tineri tenismeni, nu vorbesc de tenismenite, ci generalizez, acum filozofăm puțin, dorința asta arzătoare a unor părinți să obțină rezultate copiilor la vârste fragede, nu crezi că poate fi influențată și de lipsa unui plan concret pe termen mai lung, cu etape foarte clare, cum ziceam mai devreme, și cu obiective periodice pe care antrenorul să le împărtășească, să aibă discuții măcar o dată pe lună cu părinții și să zică uite la ce lucrăm acum și ce vrem să obținem. Și eu cred că asta ar putea să le aducă părinților o educație legată de desfășurarea proiectului sportiv și implicit să le munte focusul de pe victoria la 12 ani pe procesul de dezvoltare care poate să rămână așa o poveste, știi? Da, hai să ne concentrăm pe dezvoltare, dar să fim un pic mai specifici, să știm exact sunt total de acord. Sunt total de acord și din punctul meu de vedere toți antrenorii și toate cluburile trebuie să facă chestia asta. Pentru că, exact cum am zis, copiii trăiesc într-un mediu care se vorbește doar de rezultate, în care se vorbește de bani și mai puțin de obiectiv. Ce avem de făcut, ce trebuie să lucrăm și așa mai departe. Dacă ți se pare folositor și relevant ceva din ce ai urmărit până acum, te rog din suflet, ajută-ne cu un like, un hype și mai ales cu un comentariu legat de ce ai găsit valoros în episod până acum. Astea sunt cele mai simple moduri de a ne susține.
cu 0 costuri pentru tine. Și în felul ăsta a ajuns și episodul să ajungă la cât mai multe persoane în mod organic. Îți mulțumesc tare mult și acum înapoi la conversații. Care este mediul unui sportiv? Primul cerc de persoane, cel mai important? Părintele, cea mai mare influență, cea mai puternică influență. Părinții. Cei care dau viață, dau îndrumare, care lasă din ADN-ul lor, care lasă din comportamentul lor și ei au cea mai mare influență asupra oricărui individ. Noi, antrenorii, pe locul 2, cu câteva ore pe zi în care reușim să dăm indicații mai specifice pe felia noastră de pregătire sportivă. Dar pentru că părintele este, evident, cea mai puternică influență pentru un copil, cred că ăsta e și motivul pentru care eu tot timpul am considerat că părintele trebuie adus în proiectul sportiv. Trebuie adus în proiect. Antrenorul care spune părintelui să nu se mai bage, poate să înlocuiască cu, hai să spun la ce să te bagi. Știi? Nu te mai băga. Hai să vedem unde am nevoie de tine. Dacă vrei să te bagi, perfect, am o găleată de chestii pe care vreau să le cari, hai stai jos. Da, și cred că aici și cumva părinții trebuie să înțeleagă pe la ce vârste trebuie să schimbe puțin rolul. Că e normal când sunt mai mici să fie aproape tot timpul acolo, dar ușor rolul lor se schimbă în funcție de vârsta copilului și ce vrea să obțină. Eu așa am observat. Da, și observația ta este conform literaturii științifice. Există 2 mari etape, știi, la copilărie până în perioada postpubertară, unde părintele este mult îndrumător și apoi vine perioada asta în care de adolescență, unde începe să dezvolte mai mult autonomia, nevoia copilului, tânărului de a fi autonom și părintele deja trebuie să schimbe un picuț metoda de la spune ce să facă la a-i oferi un suport. Da? Un suport, să-l lase să greșească. Da. Că mi se pare câteodată că ei, din dorința de a ajuta, ceea ce este normal, vor să ajute, cumva îi ajută prea mult. Și ei devin cumva coloșiți așa și atunci când merg pe teren trebuie să descurce singuri. Și eu am observat chestia asta că și eu la club cumva încerc să le ofer totul și diferența între perioada când sportivii mei o petrec la club versus la turneu este că la turneu nu ai totul. La turneu cumva te zbați să obții un teren de antrenament. Să te zbați să ai un partener cu care trebuie să joci. Și atunci cumva ei își folosesc alte simțuri la turneu. Simțuri pe care trebuie să le folosești și în meci. Versus acasă, unde totul e bine, e cald, dorm în patul lor, antrenamentul știu că e acolo, antrenorul e acolo. Și aici cumva părintele la o anumită vârstă trebuie să înțeleagă să facă pasul, să-l lase puțin, bine, urmărit din spate, dar să-l lase să greșească, să învețe din greșeli, să-l încurajeze să experimenteze. Spune ce să facă, dar nu și cum să facă. Da, eu sincer am observat părinții care nu numai că le spun copiilor ce să facă, vin la noi, la antrenori, și vor să ne spună nouă ce să facem pentru copilul lor. Da. Și aici e puțin ciudat. Cred că am atins niște nuanțe foarte importante aici pentru mine, din observația mea personală și asupra proiectului, dar și asupra metodelor de dezvoltare către marea performanță. Am vorbit de obiective și termeni, foarte important de la început. Am vorbit de claritate cu un plan de antrenament, de informarea părintelui, de a-l aduce aproape de proiect și de a-i da informații și cunoaștere despre ce se întâmplă și cum poate să susțină mai bine.
și de a rămâne, un lucru foarte important pentru mine, de a rămâne cu atenția pe obiectivul cel mare, care este, dacă din ce am auzit în jur și de la voi, și voi ați confirmat asta, obiectivele sunt mereu mari, sunt de marea performanță, de un clasament de top, de turnee de top. Nu am auzit de la voi și nici în jur obiective de a câștiga la 12 ani, la 14 ani, la 16 ani. Și știu, cumva pe parcurs se pierde din vedere asta și se pune prea multă atenție la rezultate, pe rezultate la copii și atunci asta schimbă tot procesul ăla de dezvoltare de care vorbim. Că una e dacă obiectivul e să faci performanță la 16 ani și alta e când urmărești să te dezvolți ca să ajungi acea identitate și acel arhetip de campion de performanță. Cum arată o zi de lucru pentru voi la clubul tău, pe terenul de tenis? Sau până să ajungi pe terenul de tenis, ce se întâmplă? Eu sunt un tip căruia îi place să fie prezent foarte devreme la club, chiar poate cu o oră înainte să înceapă activitatea copiilor. Cumva le-am insuflat și lor acest aspect. Îmi place să fiu pregătit, îmi place să-i aștept cu toate pregătite și dornici să începem treaba pe ziua respectivă. Ne strângem cu 45 o jumătate de oră înainte, ne facem o încălzire în sală, stăm de vorbă despre obiectivele acelei zile, intenția. Copiii vin și au un jurnal în care ei scriu care este obiectivul pe antrenamentul respectiv și ieșim, vara ieșim afară, începem încălzirea pe terenul de tenis, iarna înăuntru și începem acolo încălzirea și nu știm exact cât durează un antrenament. Când poate să dureze o oră, poate să dureze 2 ore, poate să dureze 4 ore și copiii știu asta. Copiii care au acest obiectiv de a face performanță, întotdeauna sunt pregătiți pentru să dureze o oră, să dureze 4, să avem 2 antrenamente în ziua respectivă și cu cei care petrecem cel mai mult timp este fantastic de frumos pentru că îi cunoaștem și după antrenament, îi cunoaștem și când mâncăm împreună, stăm de vorbă, ne uităm la meciuri, care, din punctul meu de vedere, este foarte important să ne uităm, să vedem noi ca antrenori cum văd ei tenisul la televizor, cum îl vedem noi și ziua trece foarte repede când ai astfel de antrenamente și apoi o luăm de la capăt a doua zi. Pentru tine, Luci, cum e o zi de activitate? O zi de activitate sau un antrenament? Pune-ne o zi și poți să detaliezi și un antrenament, cum se petrece. Da, la mine ziua de pregătire se împarte în 2. Este o primă parte în care, de obicei dimineața, în care lucrez la calculator. Jumătate din timpul meu se petrece la calculator, unde interpretez rezultatele testelor fizice, concep planul de pregătire, discut cu antrenorii, cu sportivii, cu părinții pentru conceperea planului și ulterior concepem programul. Deci este o primă parte de planificare și apoi în a doua parte a zilei merg să efectuez antrenamentele de pregătire fizică propriu-zis. Iar acestea se desfășoară destul de metodic, nu diferit de ceea ce scrie în carte. Asta e o structură pe care o urmez și mi-a intrat în rutină și îmi place cum merge. 4 lucruri. E o scurtă discuție înainte cu sportivul, verificarea sportivului, stabilirea
obiectivelor de antrenament, desfășurarea antrenamentului și scurta discuție de după cu feedback-ul sportivului și apoi feedback-ul meu către sportiv. Și dacă vrei poți să îți punctez un pic cât de importante sunt cele de la început. Uite, tot timpul când îmi vine un sportiv la pregătire, la antrenament, vine la antrenament, mi-a loc un pic de timp, nu mult, nu durează mult, să vezi cum e. Să vezi ce are de zis, să vezi cum a dormit, să vezi cum a mâncat, să vezi cum se simte, să iei puțin pulsul, să creezi și o conexiune în același timp. Deci strângi date, dar creezi și o conexiune. După ce se întâmplă asta, small talk, cum ești azi? Se prezintă temele de antrenament și, foarte important, obiectivele sportivului. Ce trebuie să urmărească el? Astăzi facem exercițiul ăla. Uite ce ai tu de urmărit acolo. Îmi place să le spun, să punem de la bun început treaba asta, obiectivul antrenamentului și ce trebuie să urmărești tu, să creăm niște standarde de antrenament. Sportivilor le place să știe tot antrenamentul. Ok, deci facem treaba aia, după aia treaba cealaltă și așa mai departe. Să aibă, să știe să-și dozeze energia și efortul acolo. Dacă avem discuția asta la începutul antrenamentului, sportivii sunt mult mai conectați la antrenament. Știu exact ce au de făcut. Iar la sfârșit, feedback-ul, îmi place tot timpul să fie sportivul cel care oferă feedback-ul. El a făcut, el a simțit, el a trăit. Să-mi spună ce a mers bine, să-mi spună ce vrea să facă și mai bine data viitoare, după care îi spun și eu ce am văzut de pe margine. Deci cele 4. Luat pulsul sportivului, prezentat antrenamentul, efectuat antrenamentul și feedback-ul. Ca și structură, ca metodă. Cât de des vi se întâmplă să modificați un plan de antrenament în funcție de răspunsul la aceste întrebări? Tot timpul. Tot timpul, da. Tot timpul. Pentru că, metodic vorbind, orice antrenor ești, de orice sport, în orice colț al lumii, există 2 feluri. Fie încerci să mulezi sportivul după program, fie încerci să mulezi programul după sportiv. Cel mai ușor și poate fi și cel mai des folosit sunt unii antrenori care încearcă să muleze sportivul după program. Asta trebuie făcut. Dar, oricare ar fi darul tău, dar sunt mai obosit, dar nu știu ce, se întâmplă să li se răspundă, dacă vrei să ajungi sus, trebuie să faci asta. Pentru că și ăla a făcut așa și a funcționat. Știi? Deci, tendința de a mula sportivul după program. Metodic este recomandat invers. Cum zicea Charles Francis, trebuie să ai un plan și să fii pregătit că lucrurile nu merg conform planului. Dar trebuie să ai un plan. Obligatoriu. Asta nu înseamnă să n-ai un plan. Trebuie să ai un plan care îți dă direcția. Trebuie să ai un program care să știi exact ce vrei să faci. Și în fiecare zi să faci micro-ajustări în funcție de moment, de starea sportivului și așa mai departe. Schimbările sunt mici. Adică, ca și exemplu, dacă programul este scris și sportivul vine poate un pic mai obosit decât ne așteptam, se reduce volumul, dar nu intensitatea. Ori dacă sportivul are o problemă, poate îl doare ceva sau un pic răcit, acolo nu se mai face antrenamentul respectiv. Îmi place să zic, trebuie să-i dăm corpului ceea ce are nevoie. Dacă vrem să ne atingem în alta performanță, trebuie să dăm corpului ceea ce are nevoie, trebuie să dăm sportivului ceea ce are nevoie, nu ce am scris eu în program. Nevoia sportivului, nevoia omului este mai importantă decât exercițiul pe care l-am scris eu în program. La fel și pe terenul de tenis. Plecăm cu un obiectiv făcut de seară, ce avem de făcut cu sportivii și pe teren avem poate antrenamente când stăm doar de vorbă cu ei. Nu mai facem nicio temă sau nu mai lucrăm la nicio tehnică. Exact cum ai zis și tu, Luci, cumva luăm pulsul sportivului, vedem cum se simte, vedem ce are nevoie, vedem ce vrem noi să facem și cumva ajungem la jumătate de drum. Dar da, trebuie să fim flexibili. Când noi, ca antrenori... Care sunt
provocările cel mai des întâlnite la sportivi acolo, în antrenament? Cu ce au de-a face cel mai mult, ce îi împiedică, ce îi deranjează cel mai mult, ce îi oprește? Noi încercăm prin orice metodă, că lucrăm tactic, că lucrăm tehnic, să-i aducem în starea de stres. Acolo unde ei simt puțină presiune și suntem curioși cum se manifestă, ce fac în momentele respective. Și din punctul nostru de vedere, acolo este challenge-ul, când copiii sunt în starea de stres. Și prin diferite metode, noi nu cred că există săptămână să nu avem 3-4 zile în care noi îi punem pe copii în stres. Că este emoțional, că este pur și simplu tehnic, că este de precizie. Din punctul nostru de vedere, este foarte important ca ei să lucreze în stres. Și acolo iese la iveală exact ce sunt ei cu adevărat și ce încearcă să ascundă, poate la început de antrenament sau când sunt odihniți și nu vor să vorbească despre lucrurile astea. Și de acolo stăm de vorbă cu ei, încercăm să le explicăm că e foarte important să fie deschiși și să vorbească despre lucrurile astea, de lucrurile pe care vor să le ascundă și să lucrăm la ele, pentru că la un moment dat, într-un meci, într-o situație de stres și mai mare, ele vor ieși la iveală. Și dacă noi nu reușim să le lucrăm la antrenament și tot timpul le ascundem undeva și nu punem preț pe că e antrenament, că nu contează și avem așteptări ca la meci să ne transformăm într-un super campion, nu se va întâmpla. Și aici cumva rolul nostru este și acela de a pune în situația de stres, să o identificăm, să vorbim despre ea și apoi să încercăm să o rezolvăm și să o antrenăm. Să o antrenăm, nu să o ascundem. Adică îi scoți din zona de confort, le creezi provocări prin diferite teme, diferite situații de joc, vezi ce iese la suprafață și atunci îți dai seama ce au de antrenat. De antrenat, și aici când spun antrenat, ca orice altă execuție, se antrenează această componentă de reziliență, de a găsi soluții, de calmare în situații de tensiune. Practic, cam cum se produce și dezvoltarea și progresul fizic, nu? Prin a ieși din zona de confort, de acolo vine progresul. Da. Nu? E puțin acolo pe teren, noi ca antrenori, și când vedem că nu le iese un procedeu și ei sunt în stres și e foarte mare stres, nervi și așa mai departe, ai tendința să schimbi tema sau ai tendința hai să încercăm altceva, să-i aduci într-o stare bună și să vezi că se leagă antrenamentul, să vezi că le iese tema, dar cumva nu prea îi pui în situația să progreseze și trebuie atunci în momentul ăla să stai pe tema aia, ok, hai cât avem, nu știu, nu avem toată ziua la dispoziție, hai să reușim să facem chestia asta și e nevoie pentru antrenor și pentru clubul respectiv să fie prezent acolo, nu să fie, stai că termin la 1:30, am o oră jumate, trebuie să plecăm și hai să o rezolvăm repede. Și trebuie, exact cum ai zis la început, ai o oră la dispoziție sau ai 6 ore la dispoziție și să poți să faci un antrenament. Asta observăm noi în club. Cum reușiți metodic, asta poate e important și pentru părinți, să-i scoateți din zona de confort, să-i provocați acolo o creștere, un antrenament, dar fără să exagerați și să-i duceți într-o zonă în care să fie atât de greu încât să renunțe sau adică să-i cât îi provoci? Cu cât crești nivelul de... Cu puțin peste. Deci atunci când trebuie să duci sportivul
dincolo de zona asta de confort, dacă vrei să o numim așa, sau dincolo de nivelul lui actual de performanță, cu puțin peste. Este total greșit să-l duci cu mult peste, nu știu, cel puțin din punct de vedere fiziologic. Adică, hai să zicem că tenisistic ai un sportiv care nu rezistă foarte mult să alerge stânga-dreapta de la o minge la alta. Să zicem că el rezistă doar jumătate din timpul pe care tu consideri că ar trebui. Ar fi total greșit să zici, mie îmi faci timpul ăla, chiar dacă tragi de tine. Nu. Asta strică încrederea, asta strică coordonarea, asta strică mișcarea overall. Ar trebui văzut cât rezistă el sau ea și pușat un pic peste, atât, puțin. Și data viitoare încă puțin. Cărămidă cu cărămidă. Noi la club încercăm de fiecare dată să întrebăm. Avem o temă anume, de precizie, să spunem. Și întrebă cam câte crezi că dăm în teren fără să greșim. Tu, spune un număr. Sau câte facem stânga-dreapta. Câte lovituri fără să... Ei, bineînțeles că vin cu un număr X. Da. Și clar, după, 5-10 minute, ajungem poate la jumătate. Și cumva prin comunicarea asta și întrebările astea se și cunosc și știm cam de unde plecăm și să creștem treptat. Da, ar fi ideal să poată să facă exact când ne-am propus noi, dar este important să și vedem și cum gândește el și ce poate. Da, de asta spuneam că e prima dată feedback-ul sportivului. Da. Și de menționat că la metoda asta de antrenamentele astea de a pușa ușor peste limită, astea trebuie să fie rare. Astea cel mult și doar de la o vârstă în sus. Sub 15 ani nu-l duci dincolo de limită. Organele lui nu sunt pregătite încă pentru așa intensitate. Doar de la o vârstă în sus, peste 15 ani, pui poate un antrenament pe săptămână în care să ai teme. Pentru că, de fapt, progresul, creșterea, fiziologic vorbind, vine când antrenezi un pic sub capacitatea maximă, deci mai puțin ca volum, dar mai multe repetări, mai multe seturi, mai multe. Adică dacă reziști un minut să faci stânga-dreapta, să zicem așa, asta este la ritmul impus de un tun de mingi pe care tu îl fixezi, ăsta e ritmul de competiție, da? Tun de mingi, stânga-dreapta. Hai să vedem cât te prinzi. Și el prinde un minut, să zicem. Ei, de aici când îl antrenezi mai multe seturi de 45 de secunde. Pauză, 45 de secunde, pauză, 45 de secunde, pauză. Știi? Și creezi un volum mare. Și într-o altă zi poate că îi dai chiar mai puțin să facă, dar la un ritm mai ridicat. Și atunci el crește și volumul și intensitatea prin cumulul antrenamentelor. Deci ce vreau să spun cu asta este că nu este chiar recomandat să forțezi performanța, metodic vorbind. Interesant. Vă pun o întrebare pe care o primesc destul de des de la prieteni care sunt părinți sau oameni care mă cunosc sunt părinți, au copii mici și vor să-i încurajeze pe copii să facă mișcare, să facă activitate sportivă, că deja nu mai e o dezbatere, că îți face bine să mergi la înot, să faci un sport, să fii într-un colectiv, să înveți despre disciplină, despre joacă, despre mișcare multilaterală. Deja știm cu toții că lucrurile astea sunt sănătoase pentru dezvoltarea unui copil. Și mă întreabă, îl duc la not, îl duc la atletism, îl duc la tenis și după 12 minute nu mai vrea, sau 10 minute sau jumătate de oră, și aud și varianta în care au fost forțați să termine ora aia, că te duci și ai o oră de antrenament sau o oră de not și n-au mai vrut niciodată. Au rămas cu sentimentul că nu mai vreau la bazin. Dar din ce înțeleg, important nu e să se termine
ora. Important este să fii acolo azi 7 minute, 12 minute, cât rezistă. Poate săptămâna asta o dată, poate săptămâna viitoare repetată experiența și poate stă 15 minute și poate săptămâna a treia merge de 2 ori pe săptămână și tot așa. Înțeleg că e o abordare pe care o pot crea acești părinți? Da, dar apropo de copiii care merg la antrenament, de ce sport o fi și după câteva minute nu mai vor, aici pot fi mai mulți factori de influență sau triggere, dar nu foarte multe. Cele mai frecvente sunt antrenamentul plictisitor. Pentru copil plictisitor, poate bun pentru performanță, dar copiii au nevoie de joacă mai mult decât antrenamentul ăla după un sistem de pregătire și riguros. Copiii au nevoie de joacă. Temele astea necesare pentru performanță trebuie îmbrăcate în jocuri și atunci sunt captivați. Dacă antrenamentul este prea metodic de la vârste prea fragede și urmează niște structuri rigide, ei nu sunt atât de atrași. Cu atât mai mult dacă antrenamentele sunt repetitive, adică cam la fel. Adică îți pierzi interesul pe orice vârstă ai avea la un moment dat. Asta e unul. Alt factor poate să fie cel de mediu. Știi? La un copil nu-i place neapărat în notul cât de mult îi place la not. Adică cum se poartă antrenorul cu el, cum se înțelege cu ceilalți copii, cum îl face să simtă. Pentru că felul în care te simți e cel mai important. Acolo unde te simți bine, mai vrei să te duci. Ca să te simți bine, trebuie să ai o relaționare bună cu cei din mediul respectiv, iar antrenorul, care este adultul, drumătorul copilului, poate să cântărească puțin, să se asigure că acel copil primește mai mult pozitiv decât negativ, ca și indicații. Deci accent un pic mai mult pe ce face bine și pe calitățile lui, astea vrem să le dezvoltăm, iar deficiențele pe care le observăm le antrenăm fără să îi scoatem ochii cu ele. Știi? Și atunci ei cântăresc treaba asta cu bine versus greșit și îți place acolo unde poate ești lăudat sau apreciat. Cel puțin apreciat. Dacă ești genul de antrenor mai comunist, are accentul pe greșeală, pe nu faci bine, pe cum așa trebuia să faci așa mai departe, evident că mai devreme sau mai târziu se face un pas în spate de la mediul ăsta, indiferent cum te cheamă și ce vârstă ai. Care e factorul principal pentru care renunță sportivii? Băi, Asta poate fi. Asta poate fi. Renunț atunci când nu primesc ceea ce consider eu că merit. Indiferent că vorbim de rezultate sau chestiuni care vin de la antrenori sau așa mai departe. Nu primesc recompense. Atunci când amenințările sunt mai multe la număr decât recompensele. Eu nu văd sensul să mai fiu aici. Dacă eu performez și ajunge copilul la vârsta asta de 16 ani când gândirea abstractă pe care o avea deja începe să devină gândire rațională. Începe să gândească, stai un picuț. Stai așa, adică o alerg stânga-dreapta 2 ceasuri pe zi în fiecare zi și ceea ce primesc de la tine e băgări de vină? Nu-mi place. Stai un picuț că de fapt acum realizez că eu pot să decid gândirea asta rațională nouă, pot să decid că nu mai joc. Nu mai joc. Nu e lipsa banilor, nu sunt lipsuri din atrasia materiale, cum am auzit unii părinți zicând, sau tot felul de motive invocate. Nu zic că nu există și nevoi financiare sau de tot felul. Dar dacă îți place, te simți bine, te mai duci. Te mai duci și persiști acolo. La momentul la care înregistrăm mesajul ăsta, canalul de YouTube are mai bine de 200.000 de oameni care îl urmăresc și mai sunt 10.000 de oameni care ascultă pe alte platforme. Dacă proiectul Mind Architect ți-a fost vreodată de ajutor, ție sau cuiva drag,
Ajută-ne ca măcar 1% din audiență să ne devină abonați în comunitatea membrilor. În general, când spunem 1%, sună aproape irelevant, dar pentru noi acest 1% ar face toată diferența. Fiecare membru nou din comunitate contribuie foarte mult la moralul echipei și la sentimentul de sens și de relevanță a muncii pe care o facem. În plus, ne ajută mult cu sustenabilitatea și cu dezvoltarea echipei și are impact concret în dezvoltarea proiectului. Când cumperi sau când reînnoiești un abonament, fie că e pentru tine sau poate că îl faci cadou cuiva apropiat, ne ajut să ne concentrăm mai mult pe calitatea invitațiilor, a conversațiilor și pe profunzimea temelor abordate. Practic, ne ajut să avem timp și resurse pentru cercetare și ne oferă ocazia să testăm serii și formate noi. În România, mulți dintre noi avem dificultăți în a spune ce avem nevoie și mai ales în a cere ajutorul. Eu îmi încerc norocul în a rescrie lucrul ăsta. Dacă Mind Architect ți-a fost vreodată de folos, te rog din inimă, intră pe mindarchitect.ro, dă click pe comunitatea membrilor și ajută-ne să mai facem un pas către acest 1% care pentru noi ar face toată diferența. Îți promit să ne dăm mereu silința și să-ți onorăm atât încrederea cât și contribuția. Radu, ce ai întâlnit? Am întâlnit multe variante de ce n-au mai venit. Cred că la toți este plăcerea. Adică cât de mult iubești ceea ce faci și cred că această plăcere și iubire pentru sport, noi ca educatori și părinții, bineînțeles, trebuie să le cultivăm. Exact cum ai zis tu, Luci, de mici vin poate cu plăcerea la antrenament, dar dacă noi nu păstrăm acea flacără și tot timpul încercăm să îi transformăm în niște unelte pentru noi ca și club, să aibă rezultate, părinții la fel și ei îl transformă în niște unelte, dispare acea flacără. Și eu am observat că, de fapt, flacăra trebuie susținută la orice vârstă. Pentru că etapele sunt diferite, vin provocări din ce în ce mai mari cu cât înaintează în vârstă, dar dacă stai, închizi ochii și te gândești de ce fac eu sportul ăsta, primul gând trebuie să vină că îți place, că de fapt iubești ceea ce faci. Și automat, dacă noi ca adulți le oferim cadoul ăsta de iubire, ei nu vor renunța la sportul ăsta, indiferent că îl fac de plăcere, indiferent că fac marea performanță sau altceva. Iubesc acest sport, îl fac în continuare și la 20 și la 50 de ani. Care este ingredientul personal principal din activitatea voastră pentru tine, Radu? Pentru mine, același ingredient este și în ziua de astăzi iubirea pentru tenis. Adică iubesc sportul ăsta, îmi place foarte mult. Am trecut prin toate etapele, de la a juca bine ca și jucător junior, a juca rău, a fi certat de antrenori, părinți și așa mai departe, ajunge la colegiul în state și a juca acolo tenis, a mă întoarce în România și a prelua rolul de antrenor, trag o concluzie că și în ziua de astăzi iubesc ceea ce fac, îmi place foarte mult și cred că perseverența și prezența. Sunt foarte prezent, îmi place să nu întârzi la nimic, să fiu acolo și cumva întotdeauna am gândit că copiii cu care lucrez cumva să fiu un exemplu pentru ei prin ceea ce fac eu. Eu trebuie să fac prima oară și apoi să le cer lor să facă. Și dacă eu reușesc să fac, le cer și lor. Frumos, pasiune. Pasiunea e cea mai importantă și de acolo, din pasiune, creezi ce vrei tu. Vrei să fii jucătorul de tenis sau vrei să fii doctorul cel mai bun sau inginerul sau omul cel mai bun, că de fapt ești un om bun. Pentru tine, Luci, care e ingredientul principal? Mi-a luat cuvântul. Pasiune și provocări.
pasiunea asta pentru corpul uman și pentru metodele astea de intervenție să-l facem să funcționeze și mai și să dea randamente și mai bune, pasiunea pentru proces, că e o pasiune pentru proces, de fapt, mai mult decât pentru rezultate care mă încântă rezultatul obținut de sportiv, e aberant să zicem că nu, dar pasiunea mare este pentru proces. Iar când zic provocări, al doilea ingredient, îmi plac provocările astea date de diverse situații, de diversi sportivi, de diverse sporturi, știi? Îmi plac provocări. Cred că astea sunt pentru mine recompensele în meserie. Știi? Situația care apare o situație neprevăzută și să vii cu metoda potrivită să o rezolvi în timp util. Aici, da, yes. A fost vreodată invers? A fost vreodată atenția mai mult pe rezultat și s-a schimbat într-un moment? Nu știu dacă a fost vreodată la mine mai mult pe rezultat. Nu cred. Având de mic pasiunea asta pentru corpul uman și pentru metode, da, ele sunt pentru a produce rezultate, cele mai bune rezultate. Știi ce înseamnă pentru mine cele mai bune rezultate? Adică o metodă este mai bună decât alta. Înseamnă că produce rezultate superioare și este fiabilă, adică poate fi aplicată la un număr mai mare știi? Asta e mișto. Doar că la fiecare individ în parte trebuie să o modelezi după el, așa cum spuneam mai devreme în conversație, de a modela programul după sportiv. Asta e un proces. Rezultatul e la sfârșit, la competiție. Da, e o consecință a procesului. Este o consecință a procesului de pregătire și a mediului înconjurător și un pic de șansă, de noroc. Trebuie să fii bine pregătit și să ai și un pic de noroc câteodată. Mai ales în tenis. Depinde cum îi trage raia la sorți. Da, dar procesul. Pentru că eu nu știu cum ar fi să faci totul pentru rezultatul la sfârșit acolo, știi, urcă sau nu urcă pe podium la campionatul mondial. Păi da, pregătirea, îți dai seama că ar fi un chin atunci, dacă ție nu ți-ar place procesul și îți place doar rezultatul, ești ca și acel individ care merge la un job pe care îl urăște, dar e bine plătit. În final, nu știu, când încerci să pui pe cântar, ce e mai important? Banul ăla mult pe care îl iei la sfârșitul lunii sau 8 ore pe zi de muncă care nu-ți place? Pentru mine procesul. Deci trebuie să cultivi această bucurie pentru proces de mic. Adică cel puțin interes. Da. Dacă nu bucurie. Sportivul să se bucure să găsească satisfacție și în antrenamente. În antrenamentele de tenis, de pregătire, în călătorii, în situațiile alea pe care mulți le consideră grele, alea dificile, antrenamentele alea grele și asta un antrenor poate să o facă prin a fi prezent, a fi atent, a-i inspira pasiunea asta, a modela mereu antrenamentele să fie și distractive, nu numai dure, să spun așa. Și acolo e nevoie de multă prezență și atenție a specialistului, a antrenorului, să fie foarte conectat cu sportivul și cu procesul. Ce greșeli întâlniți voi, greșeli frecvente pe care le fac, poate le-ați făcut și voi sau le vedeți în jur la ceilalți antrenori? Cele mai frecvente greșeli pe care le-am observat în jur sunt una legată de atitudinea antrenorului. Știi? Acel antrenor care, dacă te uiți de pe imagine, se comportă de parcă copilul e acolo pentru el, nu el pentru copil. Asta e vorba de atitudine, de comunicare, de ce și cum îi transmiți. Asta poate fi o situație toxică. Un alt caz este a antrenorului care nu lucrează cât de cât metodic, care nu are un plan. E a lui, planul lui, undeva acolo, pe un șervețel scris.
lucrezi o perioadă la asta, după care la asta, după care la asta. Să aibă un plan acolo, să știe unde este. Adică antrenorul care lucrează așa mai după ureche. Da? Ori antrenorul care pune mult accent pe partea negativă. Am zis-o și mai devreme, o repet. Da, atunci când te uiți la sportiv, evident că face ceva bine și face ceva care putea să fie și mai bine sau e chiar greșit. Pe ce pui accentul? Pe ce pui accentul? Pe calitățile unui sportiv sau pe defectele unui sportiv? Știi? Gândește un picuț. Că majoritatea antrenorilor cu care am discutat la cursuri, știi? Ținem cursuri de perfecționare a antrenorilor și avem discuții dintre astea foarte mișto, libere. Ai un sportiv care are calități și are minusuri. Pe ce pui accentul? Și majoritatea zic pe minusuri. Ok, bine, în regulă. Recomandat ar fi pe calități. Uite, lasă un pic tenisul, gândește-te la Usain Bolt. Da? Probabil că el când a mers la atletism, știi, în copilărie să facă cam toate probele. În atletism face așa o pregătire mai generală, adică și alergi, și sari, și arunci, să... Probabil că Usain Bolt, când a mers la început la atletism, antrenorul a văzut foarte clar, ăsta are viteză, nu are rezistență. Cum ar fi fost să pună accentul pe rezistență? Ar mai fi ajuns un sprinter? Știi? Da, nu, accentul trebuie să fie pus pe calități și cu pozitivism acolo și cu un plan basic, dar cu un plan. Astea trei. Radu, tu ce greșeli ai observat? Eu pot să zic așa, din prisma experienței mele, atunci când nu ești prezent. Pur și simplu faci după ureche când nu ești prezent, nu observi ce nevoie are copilul, nu mai ești flexibil, nu adaptezi antrenamentul în funcție de situația respectivă și pot să mai zic al doilea lucru când pur și simplu antrenezi ca și cum, nu știu, predai o oră de matematică la școală. Antrenamentul ține de la 11 la 12. Atunci când deja faci, tu ca antrenor de tenis, faci un antrenament în felul ăsta, deja, nu știu, nu mai mi se pare că ești acolo 100%. Și cumva aștepți următorul copil care îți vine de la 12 și mintea ta nu mai e prezentă, se gândește la următorul antrenament și eu văd asta la mulți antrenori, văd asta și la copii, pentru că ei vin la tenis după școală, cei mai micuți, să zicem, și vin la tenis, dar ei știu că după tenis mai au și not. Și după not mai au și nu știu mai ce teme. Și clar, nu mai sunt prezenți nici ei, nu mai ești nici tu prezent și apare abandonul. De fapt, nu mai sunt copii care vor să facă sportul respectiv. Și asta am observat cel mai des întâlnit în experiența mea. Când devine așa o rutină. Rutină, exact. O rutină. Da, și rutina. Și când se face așa ca o rutină, parcă se plafonează energia. Energia la antrenament e jos și să facă așa un pic mai mecanic și după aia zici, păi ăsta vrea să fie top 10. Știi? Dar se antrenează așa. Știi? Dar ce faci? Te duci la el și spui sau te gândești la tine? Să ai un pic că poate eu crez mediu ăsta. Da. Știi? Dar îmi permis să întreb și eu pe tine ceva. La tine, uite, main ingredient. Când te antrenam, când lucram împreună pentru pregătirea fizică, totuși, ai optat să rămâi cu mine până te retras din tenis. Care a fost main ingredientul? Pentru mine, main ingredientul era implicarea fiecare aspect al antrenamentului, al recuperării, eram acolo implicat și simțeam aceeași implicare din partea ta și rezultatul. Adică confirmarea că am aplicat ceva, un antrenament sau în recuperare după o
accidentare și a funcționat. Deci rezultatul a fost bun, mi-a dat încredere și am continuat să-l fac. L-am integrat în activitatea mea. Da. Deci recompense. Da. Că sunt și astea niște recompense. Da? Și ca să obținem rezultatele astea în mod repetat, programul era rigid? Nu. Asta e. Deci cum făceam împreună? Da. Adică programul să fie făcut pentru tine și să-l adaptăm tot timpul după tine. Da. Îți amintești discuțiile când erai plecat la turnee și eram acasă, dimineața, hei, ce faci? Cum ești? Ce-mi plăcea foarte mult la tine, că la întrebarea asta, nu știu dacă ți-am mai zis-o, ce-mi plăcea foarte mult la tine era că atunci când te întrebam ce faci, cum ești, erai foarte specific. Îmi spuneai cum ai dormit, cum ai mâncat, cum te simți, cât de încărcat ești, cât de descărcat. Ce consideri, te întrebam. Facem treaba aia, facem viteză, facem alergări, facem forță, știi? Erai foarte, foarte, foarte comunicativ, foarte... Da, și ăsta, de aici, comunicarea, aș mai pune, dacă vrei să ne întoarcem la întrebarea cu ce vedem în jur la antrenor. Comunicarea. Când zici comunicare, majoritatea pot să se gândească la a vorbi. Dar asta e de jumătate din comunicare, înseamnă să asculți. Prima dată. Da. E bidirecțională comunicarea. Știi? Ca antrenor, doar să-i spui la ăla ce să facă și ce să nu facă și cum e bine și cum e greșit, asta nu înseamnă și că... mai e comunicarea non-verbală, pe care tu, antrenorul, îi spui ce să facă, dar tu faci limbajul corpului e total negativ. Da. Și atunci copilul nu mai înțelege nimic. Așa e. Ca să ajung la comunicarea asta și la atenția asta și la încrederea de a o spune, de a o verbaliza, am greșit în urmă, nefiind comunicativ și ascunzând adevărul. Pentru că poate în alte situații, când eram mai tânăr, n-am vrut să spun că sunt obosit, n-am vrut să spun că că mă doare ceva, ca să nu par, că sunt slab sau că nu pot să fac următorul lucru și necomunicarea asta a dus la un antrenament intens care a produs o inflamație în corp și automat repetat o accidentare, s-a rupt ceva, poate am repetat-o de 2-3 ori până am învățat-o și până am decis, de acum înainte o să fiu foarte atent la cum mă simt și o să spun exact cum mă simt, pentru că am și primit cadru creat cu oameni care puneau întrebările astea și îmi lăsau spațiu să dau răspunsurile astea, că poate când eram mai mic n-am avut spațiu nu m-a întrebat nimeni cum mă simt. Dar e important. Sper că e important să împărtășim lucrurile astea din exemple trăite, greșeli făcute, că lumea învață și din greșelile altora. Da, asta e primul capitol al antrenamentului, comunicarea. Da, așa e. Acum că am aflat asta despre tine, cum erai în trecut, mă bucur că n-am lucrat împreună atunci. Da. Rămânând tot în capitolul mediu, am vorbit că părintele este influența numărul 1 în activitatea copilului, a sportivului. Dar știm clar că sunt cei mai bine intenționați. Părintele e cel mai bine intenționat. El vrea ca să fie bine. Pentru el se simtă bine, copilul se simtă bine. Ce greșeli fac și nu-și dau seama din intenția asta bună, care le-ați întâlnit voi. Și dacă aveți și exemple concrete, puteți să le părtășiți. Drumul spre iad e pavat cu intenții bune, zice vorba, și nu se referă doar la părinți și la noi toți. Dar la părinți, în primul rând, părinții trebuie să conștientizeze că pentru ei proiectul sportiv al copilului este primul proiect al părintelui. Ei nu au mai făcut asta.
ca și antrenorul de tenis care a mai avut 1000. Și să conștientizeze asta. Dacă conștientizează asta, probabil că o să vină cu un pic mai multă deschidere către antrenorul de tenis, ori preparator, ori ce-o fi, el, specialistul, și să zică, hei, vrem să facem asta, dar hai să vedem cum să face. Știi? Nu să vină așa propuși pe uite ce vreau să faci cu copilul meu și cum vrei să o faci. Cum vreau să o faci. Nu? Că am văzut asta, la tenis, am observat asta în jur. La pregătire fizică mai puțin, că acolo forță, viteză, rezistență, mobilitatea, astea. Da. Da, nici eu nu înțeleg cum părinții vin și oferă argumente, dar eu îl cunosc, l-am văzut la meciuri, știu ce mai bine pentru el. Și aici mi se pare că părinții trebuie să înțeleagă că trebuie să-și ducă copilul la un antrenor, la un educator în care are încredere 100% și să-l lase să-și facă treaba. Dar încrederea asta se câștigă, asta nu vine la pachet. Eu tot timpul am zis, știi că noi am mai povestit amândoi pe tema asta a încrederii. Încrederea e ceva ce se câștigă. Nu e ca și ochii frumoși care... Încrederea se câștigă. Și un om într-alt om și eu în mine câștig încrederea. Și încrederea asta, ca să fie câștigată, eu cred că doar pe baza unui antrenor comunicativ și dispus, antrenorul care zice, m-am săturat cu tare, că e tot după mine și pe la gard. Păi probabil că niciodată nu-ți faci timp pentru respectivul și de-aia e tot pe la gard. Și motiv pentru care recomand în astfel de cazuri și nu doar în astfel de cazuri, ședința aia, o dată pe lună, 20 de minute de sit and talk, de stabilit. Și da, părintele zice treaba asta. Păi eu știu mai bine ce îi trebuie la copilul meu, că eu merg cu el la meciuri. Și ce trebuie la copilul tău pentru ce? Acum, pe termen scurt? Da, poate că pe termen scurt ai dreptate, dar trebuie să ai viziunea pe termen lung, nu? Da, apropo de încredere, dar eu am observat la părinții, ok, n-au încredere de la început și întreabă, da, la ce antrenor să-l ducă? Nu știu Radu ce antrenor e până nu-l cunosc. Și atunci, dacă eu nu-l cunosc și totuși investesc în copilul meu, nu mai bine pierd pe barba mea decât să pierd pe barba lui Radu. Și atunci, Radule, de ce nu faci tu cum zic eu? Că, până la urmă, eu țin la copil și aici nu văd puțin sensul, pentru că nu au răbdare să obțină încrederea respectivă, să te cunoască, să fie de acord cu obiectivele comune și să le urmărim împreună, chiar dacă cadrul în care copilul își desfășoară activitatea este una de stres, de rezultate și așa mai departe. Aici văd unul din aspectele negative. Alt aspect pe care îl mai văd este că părintele nu-și face temele înainte să îl ducă la sportul respectiv, la tenis, să spunem. Da. Îl duc la tenis, cumva, ok, are 6 ani, e la început, dar hai să vedem ce înseamnă tenisul. Ce înseamnă la 6 ani, ce înseamnă la 10 ani, ce înseamnă la 14 ani, ce înseamnă la 18 ani, din toate punctele de vedere. Care este procesul de dezvoltare, care este suma actuală, suma care se alocă lunar sau anual, sunt în stare să fac chestia asta. El trebuie să știe de la 6 ani. Pentru că văd mulți părinți care zic, hai că îl ducem, și mi-a zis antrenorul, wow, ce talentat e, mă duc la primul turneu la 8 ani, mamă, ce joacă și câștigă și toată lumea îl ridică în slăv că e următorul campion și așa mai departe, și el cumva, părintele este ghidat de rezultat și îi spune, da, continuăm, găsim resurse pentru că are rezultate. Și ghiși ce? Pe toată perioada asta, procesul nu e rachetă, da? Direct în sus. Este un proces ciclic, da? Sus, jos și automat când nu mai are rezultate copilul, nici părintele nu mai este dispus să facă anumite sacrificii, să zic așa, financiare. Da, foarte de acord cu treaba asta. Deci eu i-a sfătui la început, chiar dacă are 6 ani,
să-și facă temele. Să-și facă temele, să găsească în orașul respectiv clubul de tenis care oferă aceste informații, antrenorul care îi face un program de dezvoltare și care sunt etapele copilului, ce înseamnă, câți bani se cheltuie pentru 6 ani, pentru 10 ani, pentru 12 ani, competiții, câte competiții sunt și așa mai departe. Da, foarte de acord cu tine cu făcutul ăsta de teme. Ce implică sportul pe etape, inclusiv financiar. Da. Adică Da. ce te faci dacă va fi bun? Îți permiți performanța de la 16-18 ani în sus și din punct de vedere al organizării. Îți permiți să pleci cu el, că la o vârstă nu merge antrenorul. Da, părintele trebuie să înțeleagă că el va deveni bancomatul copilului la un moment dat. Adică ăsta e rolul lui, nu? Să-și găsească resurse să poată să susțină. Unul din roluri. Da. În primul rând trebuie să se gândească de la început. Da. Că el trebuie să-l susțină financiar. În primul rând, până, Doamne ajută, la un moment dat va găsi sprijin. Da. Dar trebuie să știe de la început. Da. Iar legat de ce ai spus la început cu încrederea în tine, tu antrenor, nu neapărat tu, Radu, încrederea în normal că la început nu poate să existe încredere în mine. Da. Trebuie să poți să aibă încredere în plan, în metode, în filozofia clubului, lucruri pe care nu are cum să recunoască dacă atunci când îi duci copilul la tenis, nu există discuția asta la început. Știi? Și asta nu numai la copii. Asta am întâlnit-o și sus la unii dintre profesioniștii din top 100 VTA și ATP cu care am lucrat. Schimbatul de antrenor acolo sus, fără o discuție foarte amplă înainte. Cum vezi jocul meu? Ce ai vrea să schimbăm? Caz foarte concret în care s-a făcut schimbarea asta, știi? Și după 3 luni de zile, abia m-au zis, stilul care vrea antrenorul să mă facă nu e identitatea mea deloc. Și am zis, stai puțin. Că ne-ai schimbat acum 3 luni. Voi n-ați vorbit la început un pic așa, măcar în mare, știi? Cum mă vezi? Care-i direcția? Ce ai face? Ce ai schimba? Ce ai face? La ăștia micii care sunt duși prima dată la un antrenor, așa se întâmplă. Îmi lua și mie copilul, da, când? Marți de la 2 și aia e, știi? Da. Dacă ar exista, cum zice cartea, care exista ședința aia inițială, îmi lua și mie copilul la tenis, stai puțin să vedem dacă ceea ce am eu de oferit este ceea ce căutați voi, da? Uite care e filozofia clubului, uite care sunt etapele, uite care sunt metodele și asta e rolul, nu? De antrenor, ce am eu de făcut și uite ce trebuie să faci dumitale ca sportiv și așa află și de costuri și de toate cele. Deci dacă ar exista discuția asta, prezentarea asta inițială și periodică, eu cred că, încă o dată, comunicarea rezolva multe dintre... Și atunci, da, părintele poate să aibă încredere în planul prezentat, nu în tine ca individ. Exact. Eu, din experiență, văd mulți părinți că își duc copilul la antrenorul care are rezultate cu alți copii. Care a avut sau are în continuare și sunt de o seamă și se cunosc din turnee, fără să îl cunoască 100%, se duc doar după rezultatul antrenorului. Și din experiența mea, eu ca antrenor pot să spun că am avut copii cu care am avut rezultate foarte bune la început de carieră și apoi am avut 10 ani cu copii cu care n-am avut aceleași rezultate și am folosit poate aceleași metode sau am făcut aceleași lucruri și automat cumva pe mine ca antrenor m-a făcut să realizez că eu lucrez cu materialul clientului, da, ca la croitor, materialul clientului, vine copilul cu anumite calități și, exact cum ai zis și tu, să poți să schimbi metodele în funcție de copil. Dar nu tot timpul ai rezultate. Da, bineînțeles. Și atunci nu asta face un antrenor mai bun sau mai slab. Sunt
anumiți factori, sunt mulți factori, dar ce contează este educația pe care o oferi, este pasiunea pe care o împărtășești, să fie un copil responsabil, să fie un copil care este competitiv. Și cred că lucrurile astea ar trebui să le caute și părintele la antrenorul respectiv sau la clubul respectiv, aceste valori. Care sunt valorile clubului? Care sunt valorile antrenorului? Mai puțin rezultate. Da, normal, da. Normal că sunt generații sau perioade în care se obțin rezultate și în care nu se obțin rezultate, sau sportivi cu care se obțin și sportivi cu care nu se obțin. Eu tot timpul am zis că noi ca antrenori, în general, noi antrenori ar trebui să ne asumăm un picuț mai mult, dar nu chiar totul. Pentru că la urma urmei eu tot timpul am considerat antrenorul ca pe un arhitect al performanței. Știi? Că atunci când faci o construcție, ai un arhitect și ai și pe cine un constructor. Stai un pic, ești arhitect al performanței, dar nu ești constructorul, nu ești tu executantul. Da. Din punctul meu de vedere ca antrenor, performanță pentru mine și pentru club este să văd un copil că joacă un meci într-o competiție și reușește să-și stăpânească emoțiile, reușește să iasă de pe teren cu zâmbetul pe buze, chiar dacă n-a câștigat. Da. Dar e o performanță că îl văd jucând, mai ales că știu cum a venit. De unde vine, știu cum am început, poate 2 ani, eu am avut copii cu care am lucrat 2 ani de zile și nu dădeau o minge peste fileu. 6 ani. Vorbesc foarte serios. Aveau 6 ani, ei erau un grup de 4-6 sportivi și nu reușeam să dăm mingea peste fileu. Și atunci eu ca antrenor ce puteam să fac? Zic, n-am ce să fac cu copiii ăștia, renunț la ei, trebuie să iau unii mai buni. Că sunt copii de 4 ani care îți vin, îți iau racheta și îți dau direct peste fileu. Există așa ceva. Și acolo am învățat că copiii veneau cu o fericire și cu o bucurie la antrenament, că poate le plăcea de mine, că le oferam cadru se jucau, da. Că ei se cunoșteau între ei și veneau într-un cadru de gașcă și atunci am zis, asta este de fapt pasiunea și iubirea pentru sportul ăsta și au reușit, chiar glumeam cu părinții și ei mă întrebau, oare o să ajungă și copiii să dea o dată peste fileu. Și au ajuns, sunt în competiții, da, joacă, unii dintre ei foarte bine, au început să dezvolte, au început să caute soluții să se dezvolte și mai bine și cumva i-au prins din urmă pe cei care erau în competiție de la 7 ani, de la 8 ani, de la 9 ani și din punctul meu de vedere este o performanță și asta. Chiar dacă nu sunt campion național, chiar dacă nu știm care este limita lor, dar îi încurajăm. Da. Late bloomers. Da. Cei care înfloresc mai târziu, că așa zice și cartea de periodizare pe termen lung acolo la copii, zice să nu punem etichete dintre astea, știi, că unii sunt mai performanți la vârste mai mici și alții mai puțin performanți, dar să nu punem etichetă, să așteptăm că foarte des, cei care au o performanță mai slabe la început înfloresc un pic mai târziu și de multe ori chiar îi depășesc pe cei care jucau mai bine la vârste mai fragede și care de cel mai multe ori se pierd la acea vârstă. Da. Și e și ușor de înțeles de ce se pot pierde, pentru că poate să existe tendința asta uneori dacă un copil performează bine la 8 ani, la 10 ani, la 12 ani, să și faci mai mult cu el, să-l și duci la mai multe concursuri. Exact. Fără a se lua în calcul neapărat uzura mentală, emoțională și fizică prin care trece și saturația care duce la un burnout și implicit abandonul proiectului sportiv. Și pe ăștia care la început nu dădeau mingea peste fileu, pentru că nu o dădeau peste fileu, nici nu-i pușeze atâta. Să-i lăsăm să joace, că cresc ei. Și apoi când le vine vremea, ăștia sunt cu poftă și cu zâmbet pe buze. Da, apropo de ce... Din 73 se studiază asta, apropo, numai că, scuză-mă că te-am întrerupt, de prin 70 și
Prin 70, fenomenul ăsta. Și mi-aduc aminte cel puțin de un studiu longitudinal făcut pe vreo 15 ani, nu mai știu, prin anii 73, pare mi se. Da, vreau să zic că, apropo de ce a zis Horia referitor la copiii de mici care merg la un sport și se plictisesc după 10-20 de minute, eu ce am observat, părinții vin cu copilul și vor imediat individualizare, vor specific când sunt mici și nu este joacă. Poate copilul trebuie să vină la început doar să stea să uite. Să vadă, să pună mâna pe terenul de zgură, nu? Să vadă zgura sau pe terenul de tenis, să înțeleagă ce este o linie a terenului de tenis, ce este fileul, ce este racheta, adică cumva să-l introduci natural în sportul respectiv. Treptat, natural, doar să vină să uite. Și dacă vrea să intre pe teren când au ceilalți antrenament, să îi ajute să strângă mingile. Să ia și el racheta aia mare, mai mare decât el și să zică vreau și eu să dau cu asta. Adică cumva naturală trebuie să vină toată abordarea. Cu cât este natural totul, apar și rezultate la un moment dat, când trebuie. Cu cât este forțat, la un moment dat se va rupe ceva. Da. Și din păcate, se rupe pasiunea și flacăra și iubirea copilului pentru sportul respectiv. Acolo, aia e cea mai dureroasă. Da. Observația ta este 100% susținută de literatura științifică, de știință. Da. Zice așa că în sporturile apropo de cum să înceapă tenisul, în sporturile cu rachetă sau cu obiecte dintre tenis, badminton, oină sau baseball, cu obiecte dintre astea intermitente, zice că sunt niște pași de urmat până să îi se dea racheta în mână. Spre exemplu, pasul de dinainte este copilul trebuie să învețe prinde și aruncă mingea cu mâna și apoi cu alt obiect intermediar. Prinde și aruncă mingea de la unul la altul, cu ricoșare din pământ, cu ricoșare din perete, mici mai mici, mici mai mari, tăvălite pe jos, știi? Să-și creeze coordonarea asta oculomanuală, orientarea temporospațială, unde vine mingea, să mă duc să mă așez aia. Și acum îți fac eu o paranteză, da? Cât crezi că au răbdare părinții să faci tu asta cu ei? Păi au, dacă atunci când îl aduce la mine, antrenorul de tenis, da, mi-l aduce, dom'le, mic copilul la tenis, să-i faci inițiere la ăsta micul de 6 ani, dacă zic, nu știu, să vedem dacă, știi discuția de care eu le iau, dar uite cum se petrece la noi. Uite, la început, prima zi doar îl lăsăm să se uite, următoarea dată îl băgăm pe aici și lăsăm să joace, și noi ce l-atrage mingea? Pe ce pune mâna? Ce? După aia le dăm noi niște jocuri și după o săptămână, 2 le prezentăm și regulile din bază, știi? Da. Și dacă se prezintă părintelui, aici se știe de la bun început. Domne, da, înțeleg metoda și pare logică, chiar vreau să-l las, sau domne, nu, eu am venit plecat de acasă, vreau să lucrez de azi cu el într-un fel. Știi? Și atunci măcar nu se mai ajunge la neînțelegerea asta că părintele avea o așteptare și antrenamentul, pregătirea de fapt s-a petrecut diferit de așteptare și am pierdut timpul, știi, pe banii mei. Dacă ar exista discuțiile astea un pic mai cu, așa, pe hârtie, puțin. Cum arată o generație de copii crescuți în metoda Mindset Match și cum arată un sportiv după un an în proiectul Mindset Match, în viziunea voastră? Păi... Și părintele lui. Păi... Tot ce a spus de o oră încoace. Facem o sinteză. Da. Cum arată un sportiv crescut în proiectul Mindset Match? Da. Păi... după by the Mindset Match book, în primul rând, cu părintele, se stabilește exact care este proiectul, etapele și rolurile fiecăruia. Există acest trio al performanței, cu sportivul executantul, el face,
cu specialiștii, antrenori, terapeuți, preparatori, specialiștii care sunt îndrumătorii și părinții care sunt susținătorii, în primul rând moral și emoțional și financiar. Da? Deci prima dată se stabilesc rolurile fiecăruia. Apoi se stabilesc etapele. Avem personaje, avem roluri și avem etape. Iar când se începe pregătirea tinerilor sportivi așa pe termen lung, trebuie respectate etapele de dezvoltare, să știm exact în perioada asta de la 6 la 10 ani, o perioadă în care, uite ce ne recomandă cartea să facem și cum să o facem. Pentru mine e foarte important cum o facem. Cum o facem? În sensul că până la o vârstă trebuie să fie joacă. Bineînțeles că noi avem obiective împărtășite părinților, stabilite la masă. Noi avem obiective, dar ele trebuie atinse prin joacă, pentru că cel puțin până la o vârstă trebuie evitat cât se poate sau să se reducă uzul antrenamentului metodic, așa, sistematic cu copiii. Și atunci copiii ăștia cresc cu pasiune, da? Și cu plăcere. Că nu ai cum să ai plăcere dacă nu mă lasă mă joc de-a tenisul. Asta este una. Și introdus treptat antrenamentul mai sistematic. Aspecte, iarăși, mai metodice pe felia mea, știi? Tenismenii acolo pe teren pregătiți cu mai mult focus extrinsec decât intrinsec. Și asta e o chestiune. Când dăm un exemplu, vrei să dăm un exemplu? Dar nu-ți dau un exemplu, îți dau informație. Unul dintre studii au fost făcute pe niște tenismeni cu vârsta de 14 ani, dacă mi-aduc bine aminte, niște tenismeni care loveau plat și au fost luați, împărțiți în două grupe, cu 2 antrenori, să învețe să dea cu traiectorie. Dar antrenorii au fost instruiți așa: pe ăștia îi înveți să dea cu traiectorie cu focus intrinsec. Adică e vorba despre mână, coboară vârful, intră sub minge, perează, adică ce să facă el ca să meargă mingea așa. Și pe celălalt antrenor a zis: la tine nu dai indicații despre ce să facă, ci e extrinsec, doar să urmărească mingea. Uite, mingea ta merge așa și vrem să meargă așa. Și să lași copilul să-și facă singur reglajele, bineînțeles că trebuie să știi, ai o tehnică de așezare, nu zicem asta, nu exagerăm, dar focus, totul extrinsec, urmărește mingea și reglează-o, știi, e ca la darts. Ai jucat darts? Da? Și ți-a zis cineva de cot, de astea? Ce ai făcut? Ai aruncat prima prea la dreapta, ori mai la stânga, prea jos, ori mai sus și îți faci reglajele. Și în final începi să crești procentajul de reușită în felul ăsta, știi? Eu cred că, cu tărie, cred că pregătirea unor tenismeni cu focus extrinsec ajută la viteza de deprinderi motrice, la naturalețea mișcării. Tehnica trebuie să fie corectă, dar avem tehnică și stil de execuție. Stilul nu trebuie năbușit. Și de aici să vezi sportivi în sport care fac mișcare corectă, dacă o e așa, dar parcă nu e naturală, parcă nu e a lor. Știi? Așa, și doi rămâne să nu uităm că tenisul e un sport unde se joacă contra unui adversar care e de partea cealaltă a fileului. Dacă tu ani de zile tot focusul pe ce fac eu aici, știi? Când mai vedem și de partea cealaltă a fileului? Deci cam așa văd eu construirea jucătorilor în proiectul Mindset Match vine așa, cu specialiști, cu roluri foarte clar stabilite, cu comunicare tot timpul, cu plan foarte clar și cu metode specifice vârstei și nevoilor sportivilor, unde ei sunt pe primul plan și noi suntem acolo ca să-i susținem în creștere. Da, așa văd eu lucrurile. Radu, din punct de vedere aplicat tenistic și mindset, cum arată sportivul Mindset Match? Un sportiv curajos, un sportiv care lucrează la autocunoaștere, un sportiv care comunică cu echipa lui și cu părinții liber,
fără să ascundă ceva. Un sportiv care este antrenabil, un sportiv care este competitiv și, nu în ultimul rând, un sportiv care face asta cu pasiune și fericire. Pot să mai pun și eu încă una, și că am zis așa cum începe cu trio, cu plan, cu creșterea ăstora micilor, dar deja după vârsta de 15 ani, când specializare a început deja și trăsăturile lui astea de personalitate încep să iasă la evidență, eu cred cu tărie că cel mai important pentru antrenor este să se uite la sportiv, să-i vadă personalitatea și să vadă campionul cu personalitatea aia, respectiv să lucreze pe ceea ce are, știi? Nu cu, în viziunea mea, jucătorul de tenis sau de boxerul este în felul ăsta și să încerc să-i fac pe toți așa. Individualizarea asta, care trebuie să țină cont și de personalitate. Ok, în viziunea mea, și am și eu un tablou al sportivului perfect, știi? Dar e a meu, e aici. Trebuie să vedem acolo personalitatea. Dacă, nu știu, avem poate doi jucători, unul mai agresiv așa, mai hotărât, mai impunător, mai mascul alfa, și poate pe unul mai șmecheraș. Da? Păi cam și, chiar și tenisistii ar fi recomandat, dar după 15 ani, 16 ani, să încerci să le individualizezi stilul așa. Super apreciez că ești încă aici alături de noi. Atenția și concentrarea sunt resurse tare rare în lumea în care trăim și te felicit pentru că tu ți le cultivi pe ale tale. Promit că asta o să fie ultima întrerupere din episod, dar am o invitație și în egală măsură o rugăminte. Dacă episoadele Mind Architects au fost vreodată de folos, cea mai bună formă de mulțumire atât pentru moralul echipei cât și pentru sustenabilitatea proiectului e să achiziționezi un abonament și să devii membru al comunității Premium. Dincolo de recunoștința noastră, abonamentul anual îți oferă acces în direct la înregistrarea episoadelor, unde poți să interacționezi cu echipa și cu invitații, ai ocazia să întrebi exact ce contează pentru tine și să vezi cum e atmosfera în culise. Pe lângă participarea în direct la înregistrarea episoadelor, ai acces la toate live-urile exclusive făcute doar pentru abonați, primești invitații gratuite la evenimente speciale, discount la programele de formare și ai acces la peste 140 de ore de materiale despre psihologie și neuroștiință în limba română, plus rezumatul lor infografic. Dacă ceva din toate astea simți că te atrage sau dacă pur și simplu simți să ne mulțumești pentru toată munca depusă, găsești detaliile pe mindarchitect.ro la secțiunea Comunitatea Premium sau și mai simplu, dă click pe linkul din descrierea episodului și vino alături de noi. Avem cele mai bune exemple acum în tenisul de elită mondial în care sunt două personalități total diferite, Alcaraz, Sinner la nivel masculin, care fiecare are modul lui de a juca cu personalitatea lui și fiecare e competitiv în felul lui, se calmează în felul lui, se bucură de tenis în felul lui. Nu-l pui pe tânărul Sinner să fie cum e Alcaraz. Nu-l pui pe Alcaraz să fie cum e Sinner, mai disciplinat, mai în șabloane, așa. La fel și pe partea masculină. Sabalenka, Rybakina, Świątek, personalități total diferite. Pe Sabalenka nu poți să o pui să fie roboțel. Trebuie să e foarte fervescentă, foarte expresivă și trebuie să o lași să-și exprime și în același timp să se exprime, să se accepte și să se bucure de performanță în felul ei, personalitatea ei. Că altfel riști să dispară bucuria, să dispară acea energie pentru antrenamente și pentru tot ce înseamnă tenisul la marea performanță și să oprească. Pe final, un mesaj sfat
cu care să rămână sportivii, părinții, antrenorii. Despre ce ar putea să facă, ce ar putea să aplice mâine să-și îmbunătățească activitatea și implicit performanța. Încep eu dacă vrei. Sportivii, exact cum am tot spus în discuția asta, cred că trebuie să se întoarcă la sentimentul și ideea de ce s-au apucat de tenis, care este principalul motiv care i-a făcut să joace tenis. Și dacă acolo înăuntru lor găsesc iubire, pasiune, atunci celelalte aspecte, că e fizic, că e tehnic și tactic, se vor rezolva. Părinților le-aș da un sfat să-și facă temele de la început, când aleg un sport anume, și să își respecte rolul de părinte, în primul rând, să-și iubească copiii, pentru că asta e cel mai important, la finalul zilei sau la finalul carierei de sportiv, rămâne relația lor de părinte sportiv și este cea mai importantă. Acolo ei trebuie să fie cei mai uniți și să fie alături în momentele cele mai grele, nu mai zic că în momentele bune. Și antrenorilor să privească această meserie sau acest rol mai presus de a-și câștiga o existență din rolul ăsta și să le ofere pasiune copiilor, să le ofere educație, să le ofere curaj pentru omul și apoi pentru sportivul respectiv. Să adaugi și tu, Luci? Mesajul meu către tinerii sportivi: stabiliți-vă obiectivul exact unde vreți să ajungeți, îndrăzniți să visați și începeți astăzi să vă comportați conform acelui obiectiv. Dacă vrei să fii un campion, începe să te comporți ca un campion, să mănânci ca un campion, să dormi ca un campion. Iar când ești la antrenament, astăzi la antrenament, antrenează-te cu focusul și implicarea acelui campion care vrei să devii. Și atunci să devii campion este doar o chestiune de timp. Iar pentru părinți și antrenori, pentru voi am toată admirația. Părinții care în vremurile astea unde totul este pe viteză și nimic nu mai ajunge, reușiți să vă faceți timp de toate și să alocați trup, suflet, finanțe și pentru sport. Faceți atât de multe, dar trebuie să vă spun că unele dintre lucrurile pe care le faceți cu gând bun pentru copii pot fi de prisos. Așa că, pentru a nu face lucruri degeaba, luați-vă puțin timp și întrebați și pe copii ce vor, ce au ei nevoie. În taberele Mindset Match stăm de vorbă cu tinerii sportivi și foarte mulți dintre ei au acuzat că nu se simt ascultați. Noi știm cât de multe faceți voi pentru copii, dar ei au și nevoile lor, legate de tenis ori nu. Mai întrebați și pe ei ce nevoie au, ce vor și doar ascultați fără să le dați niciun sfat. Iar către antrenori, sfat este să nu uităm niciodată care este rolul nostru, că noi suntem acolo, noi suntem pentru copii, noi suntem la dispoziția lor, noi suntem pentru ei. Dacă ne aducem aminte asta, cred că felul în care comunicăm cu ei, cum aplicăm antrenamentele, cum le dăm feedback și cum îi susținem, se poate schimba în și mai pozitiv. Wow, super. Acoperă mult. Nu aș mai adăuga nimic.
Ultima întrebare. Dacă peste 10 ani un copil din programul Mindset Match vorbește despre voi, ce v-ați dori să spună? Că am fost alături, că am fost în sprijin. Da. Atât. Sincer, da, în primul rând că am fost acolo când a avut nevoie, că am reușit să-i scoatem ce e mai bun din el și chiar dacă poate am fost noi toți exigenți, am făcut-o în momentele cheie și i-am dojenit la fel în momentele când aveau nevoie. Mai mult decât, să zicem așa, antrenori, am fost părinți pentru ei și am fost acolo trup și suflet. Îmi doresc ca atunci când se uită în urmă să zică mi-a fost un sprijin și m-a învățat lucruri care mi-au fost de folos și după sport. Am și o întrebare. Da. Pentru cineva care lucrează cu tinerii, care sunt practicile voastre și mi-ar plăcea să știu de la fiecare, care sunt practicile voastre pe care voi le faceți sau cum reușiți să rămâneți ancorați? Că vorbim totuși de niște generații diferite. Și cum faceți voi să rămâneți ancorați și actualizați cu ce li se întâmplă lor și prin ce trăiesc ei, fără să fie numai filtrele generației voastre? Și cum faceți să rămâneți ancorați în faptul că interacționați cu niște tineri care fac parte dintr-o generație în care se te explici la cu totul alte lucruri față de cum am fost noi, pentru că există și componenta umană și să nu există acest gap generațional în procesele de învățare, inclusiv în tabără și în antrenamente. Vis-a-vis de diferențele de generații, pentru că este o diferență între generația mea de plus 40 de ani și cei tineri, dar și generație după generație. Cu înțelegere. Am purtat cu înțelegere. Și eu am crescut auzindu-i pe cei mai mari, spunând, când eram noi mici pe vremea noastră, nu făceam așa. Și nu vreau să fac asta. Nu vreau să fac asta. Vreau să accept că omenirea este într-un proces continuu de adaptare, de schimbare și de progres și bineînțeles că ei nu sunt cum eram noi când eram mici, bineînțeles că ei sunt altfel, fac lucrurile altfel. Tot ceea ce încerc să fac este să accept. Și așa cum am spus despre sportivi că una dintre cele mai importante abilități ale lor este capacitatea de adaptare, asta nu e doar la sportivi, asta este și la oameni, de fapt la toate vietățile, capacitatea de adaptare la mediul înconjurător. Și eu trebuie să mă adaptez la rândul meu cu fiecare generație, cu fiecare vârstă, cu fiecare gen și așa mai departe. Deci, într-un singur cuvânt, adaptabilitate. Noi suntem, să zic așa, în club 3 antrenori total diferiți. Eu sunt cel mai experimentat, să nu zic în vârstă. Am o fostă elevă care acum este și antrenoare în club. Ea are 26 de ani. Ea este cea mai apropiată de vârsta lor. Între mai am tot așa un băiat care are 30 și ceva de ani și el, să zic așa, că el e cel mai ancorat în el și cu Ilona, Ionuț și cu Ilona și cumva folosesc și aceste rețele de socializare și eu nu le folosesc atât de des, dar cumva comunic cu ei și cam știm ce se întâmplă în viața sportivilor și, sincer să fiu, câteodată stăm și vorbim și zicem ce bine este că încă reușim să-i ținem aici.
în tenis, pentru că sunt atât de multe lucruri în afara tenisului care îi pot răpi de la tenis și avem nevoie și de discuțiile astea cu ei despre ce se întâmplă pe rețele, despre ce se mai ascultă, ce muzică se mai ascultă, ce show-uri privesc și așa mai departe. Chiar acum, să zic așa, o întâmplare este foarte, nu știu dacă ați observat, dar la noi la club sunt anumiți băieți care își pun antrenamentul în funcție de programarea la tuns. Deci programarea la tuns, da, a devenit ceva must. Și vin cu tot felul de frezuri și da, eu îmi place să experimentez și mai nou am cerut unui băiat numărul de telefon al frizerului și m-am dus la el, da. Să vedem cam în ce cadru se comportă el, cum se comportă acolo și cumva aflu și de feedback-ul de la frizerul respectiv și ce vorbește despre copilul respectiv, cum se manifestă și... Așa, da, m-am tuns. E foarte bine, nu? Eu așa zic. Eu așa bine. El a încercat ceva, dar... De fapt, nu era un salon de tuns. M-a văzut. Da. Să sumarizez, ar fi prin intermediul echipei. Da. Deci noi suntem total diferiți. Eu am partea mea, ceilalți au partea lor și cumva am înțeles că eu nu pot să fiu ca ei nu pot fi ca mine, dar să zic așa, ne blenduim foarte bine. Da. Și atunci înțelegem și copiii, că și ei sunt la fel și facem exercițiile astea de cunoaștere între noi. Mulțumesc. Pentru mine, prezența, să stai cu ei, să-i cunoști. Și cum am spus și mai devreme, să le pui întrebări, chiar să-i cunoști, să le fii alături, să se deschidă, adică tu să fii deschis, să îi cunoști, să-i asculți, ca să vezi care sunt nevoile lor. Că nu se aplică ce nevoie aveam eu sau tata sau antrenorul meu. Și asta poți să o faci doar cu prezență, doar cu deschidere, doar cu a petrece timp cu ei, cu întrebări și câteodată să acceptăm că mai greșim, da, și se întâmplă situații din care învățăm, mai adaptăm niște lucruri, mai facem niște schimbări, mai corectăm ceva, mai cunoaștem mai bine și mergem înainte. Câteodată învățăm prin a trece prin experiențele astea, n-avem cum altfel și e ok să se întâmple așa. Da, ei au nevoia, fac o paranteză, au nevoia să nu se simtă că sunt judecați. Și e o linie fină acolo între a fi prieten cu ei și a fi educatorul lor, dar prin comunicare am ajuns și acolo, să înțeleagă una e una, alta e alta, dar trebuie să fii aproape, să îi înțelegi, să nu-i judeci. Cred că să ai mai multe roluri cu ei. Clar. Da, am și o întrebare pentru Horia. Te rog. În ce moment al parcursului tău în cariera ta de tenismen ți-ai dat seama care este visul tău și care a fost procesul pentru a atinge visul? Visul de a ajunge jucător profesionist de tenis a apărut de când eram copil, până așa de pe la 13-14 ani. Era un vis așa generic, vreau să ajung jucător profesionist de tenis. Aveam modele pe care le urmăream, asta m-a ajutat să visez, adică jucători de top care au reușit din clubul de unde am început eu tenisul, Andrei Pavel, jucători de top internaționali, Edberg, Sampras, Becker, pe care îi urmăream la televizor
și care îmi plăceau cum jucau, îmi plăcea prezența lor, jocul lor și cadrul în care jucau. Deci visul ăla începea să se coloreze și cu timpul am întâlnit specialiști care m-au ajutat să concretizez acest vis. Adică, ce vrei concret? Vrei să ajungi campion la Wimbledon? Vrei să ajungi locul numărul 1 în lume? Păi asta înseamnă. Așa se comportă un campion. Fizic așa e un campion. Așa mănâncă un campion. Așa se odihnește. Așa se recuperează. Așa împărtășește cu comunitatea lui, cu cei de la turnee, cu staff-ul, așa se poartă și îi vedeam modelele de campioni, îi vedeam pe Sampras, pe Federer, cum se comportau și am, așa vreau să ajung, așa vreau să fiu. Și după aia nu urma decât să am acest plan și să-l execut, să fac cât de bine pot în fiecare zi, să-l execut, să fiu un pic mai bine decât ziua dinainte. Asta era singura grija mea. Trebuie să fiu prezent în activitate și să fac cât de bine pot. Atât. Care ar fi un mesaj pe care l-ai lăsat părinților, copiilor și antrenorilor? Pentru copii să-și aducă mereu aminte de jocul de tenis, de bucuria de a juca tenis și să adauge pe bucuria de a juca tenis, să adauge competitivitatea. Adică vreau să progresez, vreau să găsesc soluții, să fiu competitiv, dar nu uit niciodată de fundația, de bucuria de a juca jocul de tenis. Asta e bază. Când apar tensiuni și gânduri de renunțare, de e prea greu, am pierdut esența. M-am dus cu gândul numai spre rezultate, numai spre așteptări, numai spre tensiuni, numai spre n-am. Dar bucuria e acolo tot timpul. Să mă întorc la aia și după aia să am grijă de restul. Deci asta ar fi pentru sportivi. Părinții să fie părinți, să acopere rolul de părinte, de susținere, de fundație, de verticală, de iubire necondiționată. Asta e. Deci, un sportiv, când are susținerea necondiționată și e liber să joace liber cu curaj, atunci înflorește. Dacă e supus sub presiunii condiționate de rezultat, se încordează. Se încordează, ezită, are frici. Când îi dai spațiu, susținere, atunci da, de-abia atunci joacă cu adevărat. Iar antrenorilor, prezență, atenție, da, răbdare, plan și model. Tot vorbim de sportivul care își întrupează arhetipul de campion. Păi și antrenorul își întrupează arhetipul de antrenor campion. Și părintele își întrupează arhetipul de părinte campion. Adică susținere necondiționată, prezență, la fel. E același lucru. Da. Radu, Lucian, mulțumesc pentru timpul vostru, pentru sfaturile valoroase, succes mai departe, spor în activitatea voastră. Cei care vor să știe mai mult despre voi sau să vă pună întrebări, unde vă pot găsi? Luci? Pe formele cele mai moderne, probabil, nu știu, Instagram. Ok. Da, poate te găsesc, fi o metodă, te găsesc pe contul de Instagram, îți pot scrie acolo, îți pot pune o întrebare, un număr de telefon și după aia lua legătura cu tine. Sigur, ori prin Mindset Match, nu știu, MSM, da. Da, super.
Radu? La fel pe rețele de socializare și pe site-ul young-tennis.ro. Super, mulțumesc! Vă mulțumesc că ne-ați urmărit, sper că a fost de folos și pentru voi, ne vedem data viitoare. Acesta este un material gratuit prin care echipa Mind Architect contribuie la dezvoltarea personală și la cunoașterea de sine fundamentate în știință. Dacă vrei să aprofundezi subiectul pe care tocmai l-ai ascultat, devină și tu membru Mind Architect Premium, unde ai acces la peste 130 de materiale audio-video, rezumate infografice și recomandări de resurse. În plus, și poate cel mai important, întâlnirile MA Live, unde poți intra în direct cu echipa noastră pe teme care te interesează. Și acces la grupul de Facebook privat, unde ținem aproape de comunitatea abonaților. Iar dacă vrei să înveți în ritmul tău, te așteptăm pe mindarchitect.ro în secțiunea Online Academy, unde te așteaptă cursuri certificate, cu informație clar organizată, cu suport vizual excelent, teste și studii de caz. Poți asculta în continuare gratuit episoadele de podcast Mind Architect pe rețelele de podcasting precum Spotify, Apple Podcasts, YouTube și pe mindarchitect.ro. Iar dacă ți-a plăcut acest episod și crezi că i-ar face viața mai bună cuiva cunoscut, ne-am bucurat tare să ne ajuți cu un share. Conținutul Mind Architect nu este destinat și nici nu trebuie interpretat ca fiind utilizabil pentru a diagnostica, trata, atenua, vindeca, preveni sau un alt mod a fi utilizat pentru orice boală sau condiție medicală. Nu reprezintă substitut pentru consultație psihologică sau pentru muncă terapeutică.